Slavă lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Sper să-ți fie de folos ce împărtășesc în aceste zile legat de există mai multe locașuri, există mai multe niveluri în împărația lui Dumnezeu, există mai multe străluciri. O să perioadă unde am vorbit despre străluciri. Și de exemplu, Dumnezeu spune la poporul său, am pus înaintea ta viața și moartea. Alege viața. Prin asta Dumnezeu arată un lucru. Nu poate alege în locul nostru. Asta înseamnă, dacă tu nu-ți dorești și alegi să mergi la un nivel superior, El nu poate alege asta în locul tău. Dar cum să alegem să mergem la nivelul superior dacă nu suntem conștienți că există nivelul superior? Aș vrea să-ți dau un exemplu. Nu e neapărat cel mai potrivit. De fapt, dacă aș avea un exemplu mai... Probabil există exemple mai bune. De asta îmi vine mie pentru că face parte din trecutul meu. De exemplu, și vreau să menționez, vreau să dau un exemplu din arte marțiale. Dar înainte să dau exemplu, vreau să spun, nu fac publicitate la arte marțiale. Cred că noi suntem chemați să binecuvântăm, să iubim, nu să spargem capul oamenilor. Deci nu sunt pentru arte marțiale, dar iau asta ca un exemplu, că asta îmi vine, dar de fapt sunt împotriva arte marțiale, ca să zic așa. Mai știu că unii poate chiar practicați asta ca un sport. Eu personal, dacă vreau să fac sport, prefer să alerg. Da? Deci nu sunt pentru ele, dar iau un exemplu de ceva care văd acolo, care poate ilustra ce vreau să împărtășesc. În arte marțiale, la fiecare există centuri. Și centuri au diferite culori. Și când, de exemplu, intru la un astfel de loc unde se practică, instant pot să-mi dau seama aproximativ nivelul fiecare persoane doar uitându-mă la culoarea centurii care o poartă. De exemplu, într-unul care l-am practicat, dar l-am lăsat, după ce m-am întors la Dumnezeu, am oprit. Deși știu că unii copii ai Dumnezeu practică arte marțiale, asta este o altă dezbatere, nu e momentul să dezbatem asta, dar vreau doar să zic că atunci când am început cu o anumită centură, o anumită culoare. De aceea ce era interesant era că, de exemplu, putea să fie cineva mai mic ca tine și ca vârstă și ca statură. Dar când, de exemplu, în artă care o practicăm, avea centura deja roșie, aveai deja un respect deosebit pentru el. Dacă avea centură neagră, aveai și un respect mai mare.
Da? Deci, există aceste niveluri și, de exemplu, la arte marțiale sunt foarte clare. Centura galbenă, prima galbenă, a doua galbenă, centura albastră, prima, a doua, centura portocalie, prima, a doua, centura roșie, prima, a doua, centura neagră, premier dan, neagră, deuxième dan și așa mai departe. Deci, este foarte clar. Știi unde ești și știi unde vrei să te duci. Lucrurile sunt foarte bine pus la punct. Și atunci, acolo, de exemplu, din cauza, de exemplu, centurii, uneori știa că, ok, ăsta e centură neagră, nu aș vrea să mă cert cu el. Pentru că dacă cu adevărat era centura neagră și tu ești doar galben sau albastru, în mod normal nu ai șansă. Da. Dacă aveți același vârstă, aproximativ același vârstă, nu, n-ai șansă. Bine, dacă vorbim că unul are, nu știu, e foarte mic și dar foarte mic nu văd cum ajunge la neagră. În fine. De ce iau acest exemplu? Un lucru care mă motiva atunci când făceam asta. Chiar să fiu supus la o anumită disciplină dureroasă. Era pentru că ziceam, nu vreau să rămân la centura asta. Vreau să trec la asta și la cealaltă și la cealaltă. Vreau să ajung. Scopul, cred, la oricine care practică. Bine, nu toți au motivația asta, dar mulți este ok. Să ajungi cât mai sus, nu? La roșu, la neagră, de ce nu? Deci, de aceea mă motiva foarte mult era că vreau să trec la un alt nivel. Chiar în weekendul ăsta am fost la o conferință și unul din lucruri care am împărtășit cu tine, sau unul din subiecte care au ales a fost fitness spiritual. Și împărtășeam cu ei că Biblia spune cei care alergă pentru un premiu. Dacă nu există premiu, nu alergi. Premiul e ceea ce te motivează să alergi. Și apoi zice mai departe, se supun la toți fel de înfrânări pentru a câștiga o coroană care pierde, dar apoi Pavel zice, noi să facem asta, adică ce? Să ne supunem și noi la înfrânări pentru o coroană care nu se vestejește. Dacă nu suntem conștienți că există mai multe case, că nu suntem conștienți că există mai multe niveluri, în mod real, nu ești motivat să alergi. Nu ești motivat să-ți impui tot fel de discipline. De ce? Pentru ce? Pentru că dacă nu este premiul, dacă nu este ceva care te motivează, nu ai de ce să te supui la înfrânări, la disciplină. Chiar dacă ai vrea, o să oprești repede. De ce? Nu ești motivat. Și în creștinism modern s-a cam șters nivelurile astea. Și atunci consideram că suntem toți cam în același oameni. Și atunci de ce să te disciplinezi? De ce nu? Nu prea vezi motivație. De ce să înveți să te rogi cu impact? Nu vezi, n-ai motivație. Dar dacă nivelurile încep să fie clar pentru tine, și vezi premiul, atunci ești motivat. Deci, ok, pentru că vreau să ajung aici, mă antrenez, mă supun la disciplină. Pentru că vreau să ajung aici. Acel aici trebuie să fie un lucru concret. Mă întorc, de exemplu, la exemplu care l-am luat cu arte marțiale. Puteam să văd concret ce era în stare să fac o centură neagră. Puteam să văd. Zic, trebuie să ajung la asta. Nu era ceva abstract. O problemă care avem, de exemplu, când zicem vrem să creștem spiritual. E foarte abstract de multe ori. De aceea n-ai motivație. Ce înseamnă pentru tine să crești spiritual? Din păcate, pentru unii înseamnă că să aibă cât mai multe cunoștințe biblice.
cunoștințe biblice sunt foarte multe. Sunt foarte bune. Dar și farisei au avut multe cunoștințe biblice. Dar l-au pus pe Domnul Iisus pe cruce. Sau cel puțin au făcut complot, au aranjat lucrurile, dar carturari, farisei, cei care aveau multe informații. Deci creșterea spirituală nu înseamnă multe informații. Farisei aveau multe informații, dar nu erau dezvoltați, nu erau crescut, nu erau maturi spiritual. Deci, ok, vrem să creștem spiritual, dar ce înseamnă exact? Cumva ai în minte ceva clar. De exemplu, mă întorc de asta am luat exemplul ăsta. Vedeam, de exemplu, ce putea să facă o centură neagră. Ce putea să spargă, cât de repede putea să se miște, câte flexibilitate, agilitate, chestii care putea să le facă, care eu doar le visam, ca să zic așa. Dar nu era abstract, erau lucruri concrete. Deci când mă chinuiam să fac, nu știu, să alerg de câte ori în jurul terenului, să fac flotări, să fac tot fel de exerciții ca să fiu mai suplu și mă dura oasele. Dar făceam asta pentru o coroană, ceva concret. Concret. Aș vrea să te întreb, din punct de vedere spiritual, la ce centură tingești tu acum? Care este nivelul la care vrei să te duci? Dacă nu este ceva specific, dacă nu este ceva concret, e greu să găsești motivație. Pentru că, de fapt, tu nu poți să alergi fără un premiu. Și un premiu e ceva concret care te motivează. În casa Tatălui meu există mai multe locașe. Care este următorul pas pentru tine? Care este următoarea casă în care vrei să treci? Cum arată? Ce se întâmplă acolo? Ce se întâmplă cu tine acolo? Ce faci acolo? În ce fel de... Cum ești implicat? Cum îl percepe Dumnezeu? Care este relația ta cu Dumnezeu? Care sunt lucrurile acolo care le faci, care acum nu reușești sau te chinui să le faci? Este clar în mintea ta sau nu? Pentru că dacă nu este clar, ceea ce nu este clar, gândește-te dacă, de exemplu, se spune, ok, organizăm un mare campionat de lupte unde și au existat în istoria lucruri de genul ăsta, unde, de exemplu, adversarul trebuie să se lupte până unul este eliminat, ca să zic așa. Și premiul este rămâne de stabilit. Oamenii nu se duc. Pentru că dacă premiul este vag, nu ești motivat. Adică o să-mi risc poate viața în acea luptă și premiul este rămâne de stabilit. Nu! Vreau să știu care este premiul. David a avut o astfel de luptă. Când David s-a luptat cu Goliat, nu era o luptă în care unul avea să trăiască. Nu, unul trebuia să moară. Și David, înainte să se ducă, a întrebat, care este premiul? Nu mă crezi? Hai să citesc. 1 Samuel 17. Și 1 Samuel 17. Uite. M-am dus în 2 Samuel, nu. E 1 Samuel 17. Și Biblia zice așa. Versetul 26. Dar înainte de asta scrie așa. Versetul 9.
sau versetul 8 a doua parte. Pentru ce ieșiți să vă așezați în șeul de bătaie? Nu sunt eu filistanul și nu sunteți voi slujitorul lui Saul. Alegeți un om care să se coboare împotriva mea. Dacă va putea să se bată cu mine și să mă omoare, noi vom fi robii voștri. Dacă îl voi birui și îl voi omorî eu, voi ne veți fi robi nou și ne veți sluji. Asta este o bătălie până la moarte. Nu este dacă l-am învins. Nu, Goliat e foarte clar. Dacă mă învinge și mă omoară, asta e, trebuie să mă omoare. Sau dacă l înving și l omor eu. Deci e o luptă până la moarte. Nu e vorba, ai căzut, managerul tău aruncă prosopul și nu, s-a terminat, gata Goliat, lasă-l pe David în pace. Sau gata David, lasă-l pe Goliat în pace. Nu, până la moarte. Și o astfel de bătălie, poți să zici la un om să se ducă să se luptă și îi spui premiul rămâne de văzut? Nu, nu funcționează așa. Nu suntem construiți așa. Dumnezeu chiar când îi spune lui Avram, pleacă de rudenia ta, de țara ta, Dumnezeu îi dă un premiu, îi spune de ce? Te voi binecuvânta, voi face în tine un nume mare. Îi spune. Domnul Iisus ne spune în Apocalipsa, cel care va birui, iată ce o să-i dau. Ne spune, pentru că știe că noi, premiul ne face să alergăm. Pavel, știi de ce a alergat și a făcut tot ce a făcut? El îți spune, alerg după un premiu. Unii consideră, nu, să alergi după premiu, e lumesc, n-ai cum să faci mai mult decât unul care alergă după premiu și tu spui, nu, eu nu vreau nimic, nu alerg numai nimic. Nu vreau nimic. N-ai cum să, adică nici nu o să-l ajungi la gleză. Nu, cel care alergă după un premiu se supune la niște înfrânări, la niște discipline, care cel care nu alergă n-are cum. Te vei supune, dar n-ai motivație, pentru că premiul tău e foarte vag. Ce o fi? Nu, David nu a spus ce o fi. David, versetul 26, vine așa, foarte clar, zice așa. David a zis oamenilor, versetul 26, a zis oamenilor de lângă el, ce se va face acelui la care va omori pe filisteanul acesta și va lua o care deasupra lui Israel? Cine este filisteanul acesta? Ok? Deci, Biblia zice, David a întrebat. Și Biblia zice așa, poporul spunând din nou același lucru i-a zis. Așa și așa se va face cel care va omori. Deci David nu a întrebat doar o dată. Nu, n-a întrebat doar o dată. A auzit și a mai întrebat și a mai întrebat. Vroia să fie sigur că zice această premiu. Dacă îl va omori cineva, împăratul îl va umple de bogății. Îi va da de nevasta fiica sa și va scuti de da casa tatălui său în Israel. David a vrut să verifice. Da, e adevărat asta. Deși bogății și prințesa și gata, Anaf nu mai calcă în casa ta. E adevărat? Da, bun. Premiul era acum clar în mintea lui David. Și David a alergat. Nu după vânt. Exista un premiu. Știu că atunci când vrem să fim prea spiritual, o să zicem, nu, David a vrut doar să apere onoarea lui Dumnezeu. Există și asta în text, dar nu trebuie să neglijăm și ce ne spune tot textul. Textul ne spune că se duce și întreabă ce se va face. Asta spune că e interesat și de premiu. Și nu e nimic greșit în asta. Mulți dintre noi mergem, lucrăm, nu? Dar de ce lucrăm? Că există un premiu care se numește salariu. Nu? Câți poate să-mi spună, uite, eu muncesc doar pentru că am o inimă așa plină de dragoste și patronul, chiar dacă nu e așa corect, dar sunt așa plin de dragoste, mă duc să lucrez pentru el. Chiar dacă nu mă plătește, o să mă duc să lucrez în continuare. Cine poate să spună asta? Există un premiu, se numește salariu. Deci nu trebuie să fim
hiper-spiritual. Adică mai spiritual decât trebuie, pentru că, de fapt, există doar spiritual, hiper-spiritual, e doar invenția noastră. Ai nevoie de un premiu clar ca să ai putere să alergi. Și de asta Dumnezeu clar ne spune în Scriptura ce va da celor care vor birui. Și sunt multe promisiuni acolo, poți să mergi să le citești, sper să te încurajeze. Da. Mă întorc la această întrebare și te las cu această întrebare. Care este nivelul următor în care cauți să intri? Dacă nu există, cred e bine să începi să te gândești. Unde e nivelul următor? Unde vrei să treci? Dumnezeu să te binecuvânteze.